Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru o nouă săptămână din decembrie, mai precis perioada cuprinsă între 8 și 14 decembrie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers. Pentru că, sigur, sunt pentru alte energii, care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au o legătură cu Zodia Pești. Și haideți să începem această lectură cu acest minunat oracol Belin și să vedem ce este important de știut pentru dragii mei din Pești în săptămâna 8-14 decembrie. Ce este important de știut pentru voi. Și avem, dragilor, trebuie să vă spun la modul general, foarte puține zodii în această săptămână, până când reușim în sfârșit să ieșim din această retrogradare a lui Mercur, pot avea loc mici incidente, neînțelegeri. Nici voi nu sunteți scutiți de acest lucru, dar știți cum e, că totul e bine totuși când se termină cu bine. Ca și numere importante pentru voi, dragilor, am numărul 43, numărul 7, 38 sau 11 și 40 sau 4. Aceste numere probabil că simbolizează ceva pentru unii dintre voi. Iar ca planete îl avem pe Saturn, avem de asemenea și pe Marte, care aduce această, ca să zic așa, energie războinică, aceste stări de conflictive, ca să zic așa, aceste tensiuni, dar de asemenea îl avem pe Jupiter. Și e o combinație, dragilor. Ia stați așa, că acum am văzut. Deci avem lună, avem aici pe Marte, dar în același timp îl avem și pe Venus și Jupiter. Da? Deci, dragilor, este o conjunctură interesantă în această săptămână pentru voi. Se pare că avem faima, da? Renumele faima pentru voi, dar în același timp avem și incidentul, da? Sau întâmplarea nu tocmai plăcută cu care vă puteți confrunta în această săptămână. Haideți să o luăm cu începutul. Avem prima carte care implică probabil zodii de apă, la fel ca și voi, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, cu Venus aici, și eu aș mai spune și posibil zodii de foc, în special Berbec. Aici avem Rac, Berbec și Taur, mai degrabă, care pot avea legătură cu o recunoaștere. Nu știu, voi sunteți într-o fază în care sunteți foarte siguri, aveți o anumită siguranță că veți reuși ceva. Parcă nici nu vă preocupați de nimic. Putem vorbi de orice aspect al vieții, fie el de muncă, de bani sau de dragoste sau de relație, da? Sunteți foarte siguri pe voi. Totuși ceva o să vă strice acest zen, ca să spun așa.
apare o situație nu tocmai, să zicem așa, plăcută, dar asta în urma unor neînțelegeri și unor anumite probleme pentru unii dintre voi cu băncile, posibil. Anumite probleme cu băncile, cu o situație de asta financiară, dar faptul că avem această carte frumusețea nu va fi ceva de nerezolvat, îmi spun cărțile. Este ceva mai degrabă, aș spune, e ca o furtună de vară, ca o ploaie de vară, așa cum vine, așa trece. Nu este ceva de durată, indiferent cu ce v-ați confrunta. În mare parte mi se vorbește ori de neînțelegeri la nivel de relație, ori ceva legat de bănuți, poate să fie și ceva profesional, dar care nu va dura. Iar asta este important, pentru că se repetă, în primul rând, se repetă cifra 4, care vorbește de stabilitate. Și a faptului că deja avem de 2 ori Jupiter, care e marele benefic, și chiar dacă acest Marte cumva e ca ultima zbatere a acestui Mercur retrograd, care iese din retrogradare în sfârșit pe 11 decembrie, așa că nu mai avem atât de mult. Poate să mai rămână ceva reminiscențe, resturi, da, din această retrogradare a lui Mercur, dar încet, încet lucrurile, să zicem, intră pe făgașul lor normal. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Pești în săptămâna 8-14 decembrie. Să vedem. Dragii mei dragi, voi sunteți foarte dedicați la tot ceea ce faceți, sunteți foarte atenți la detalii, foarte meticuloși în această săptămână. Ei, ia să vedem. 8 de monede care îmi vorbește despre, într-adevăr, așa cum am mai spus, sunteți într-o perioadă în care este foarte important să un anumit studiu, poate o anumită școală, un anumit curs sau pur și simplu o anumită schimbare destul de benefică pe care voi vă doriți în viața voastră, indiferent de ce aspect al vieții vorbim, fie el profesional, financiar sau sentimental. Acum, e posibil ca unii dintre voi această specializare, acest curs, acest studiu să fie făcut destul de departe de casă, nu foarte departe, dar unde voi depuneți acolo tot efortul ca lucrurile să meargă așa cum trebuie, da? Poate că la muncă ai mai multe responsabilități, poate că cineva te va pune la probă, da? Să vadă ce abilități ai, în așa fel încât să poți obține vreun job. Sau, nu știu, poate că e adevărat, pentru partea asta sentimentală aș spune mai degrabă că atenția ta este mult mai concentrată pe partea asta profesională, pe reușita ta personală și să zicem că în această săptămână nu acorzi o foarte mare atenție din punctul ăsta de vedere sentimental. Faptul că îmi lipsesc cupele arată acest lucru. Sunteți mai mult taxați pe partea financiară și profesională, pe cariera voastră. Ce trebuie totuși să știți? Trebuie să știți că cu acest 10 de spade, că e posibil ca ceva neașteptat să vină în viața voastră și să vă aducă o decepție. Că ai puterea să treci peste, această putere există, dar totuși această schimbare dramatică, după cum bine am văzut, chiar dacă nu va dura, ceva se va schimba. Ceva se va schimba și în mare parte se va schimba în modul vostru de a gândi, în modul vostru de a vedea lucrurile, pentru că totuși nu va fi ceva care să nu vă afecteze emoțional, sentimental, totuși vă va afecta. Dar în același timp, nu știu, poate că e posibil o trădare pe la locul de muncă, vreo concediere, vreo cineva care ți-a promis un post, dar care din păcate nu se va concretiza. Sunt exemple, da? De ce ar putea să se întâmple și ceea ce tu ar trebui să știi.
În general, posibil să pierzi anumite sume de bani, poate din cauza unor persoane în care tu ai avut încredere. Da? Sau chiar aș zice să descoperi o anumită infidelitate, indiferent sub ce formă este ea, nu neapărat sentimental, o lipsă de încredere, care nu va fi chiar așa de ușor de trecut peste, dar nu imposibil. Da? Cum să spun, ce nu puteți voi vedea, ca să zic așa. Voi nu puteți vedea o energie care poate avea sau nu legătură cu zodia Taur, dar este cineva care este cineva foarte alunecos, așa, cineva care de multe ori poate este foarte dificil de înțeles, foarte misterios, o energie care, cum să spun eu, își face foarte prioritar propriile interese, care se gândește foarte mult, cum să spun eu, la binele personal și este cineva care într-un fel sau altul încearcă să-și păstreze o anumită integritate. Este mai atentă foarte mult. Acest personaj, eu nu zic neapărat că este o energie feminină, poate să fie și un bărbat care să aibă această energie feminină. Este cineva care în permanență încearcă să aibă grijă mai mult de el, de ea și de cei de lângă el sau ea. Da? Iar acest lucru se pare că este, voi nu-l puteți vedea, dar el există. Cum de asemenea, dacă voi aveți poate un ascendent în zodia Taur, de fapt ceea ce poate nu percepeți, dar există în voi acest instinct matern, acest instinct în care poate că l-ați dat un pic la o parte, poate că n-ați mai avut grijă așa mare de voi, nu v-ați mai aranjat, nu v-a mai interesat, domne, cum arăt bine, aș putea să schimb, nu știu, îmbrăcămintea, coafura sau, nu știu, ceva de genul ăsta, adică să vă apreciați pe voi. Lucrul ăsta e posibil să-l fi dat un pic la o parte în ultima perioadă. Ce este important pentru voi în această perioadă? Păi nu știu, poate o călătorie importantă, poate vreți să achiziționați un mijloc de transport, fie el o mașină, o bicicletă, nu știu, un mijloc de transport, sau poate pur și simplu pentru voi este importantă o hotărâre, o decizie care să vă schimbe într-un fel sau altul viața sau un anumit aspect al vieții voastre. Poate să fie important pentru voi cineva, poate din RAC, o energie din RAC sau călătoria acestei persoane către voi. Cum de asemenea ne mai poate vorbi și de, cum să spun eu, o decizie, o schimbare bruscă, o schimbare poate de localitate, de o mutare undeva în exterior, care în acest moment este foarte important pentru voi, cel puțin în această săptămână. De ce anume trebuie să țineți voi cont, dragilor, cu acest 3 de bâte? Trebuie să țineți cont de faptul că există o corelație între o situație pe care o trăiți acum cu una în care voi ați deținut controlul, în care voi ați obținut deja ceva. Este ceva care oarecum se repetă, iar de asta trebuie să țineți cont. Probabil că această călătorie poate să fie pe motive profesionale și chiar dacă trebuie să țineți cont de acest lucru, chiar dacă rezultatele nu vor apărea imediat, ele cumva vor veni și lucrurile se vor îmbunătăți. Cum de-al minteri ar trebui să țineți cont, dacă vorbim de relații sentimentale, atunci când, de exemplu, nu ești apreciată, nu ești valorată și lucrurile nu merg bine în relație, poate că ar trebui să țineți cont și de această întrebare: domne, sunt la locul potrivit sau sunt cu persoana potrivită? Da? Adică de asta ar trebui să țineți cont. Acum, care ar fi sfatul? Care ar fi concluzia acestei lecturi? Mai degrabă aș spune cu acest 5 de bâte, care în aparență este o carte negativă, da? Dar ea trebuie să dea un sfat pozitiv și atunci acest 5 de bâte spune că după orice conflict, după orice lucru, se pare că vine
o schimbare benefică. De ce? Pentru că în momentul în care fiecare își urmează interesul și nu există un interes comun, atunci automat aceste conflicte se vor perpetua. Da? Dar în momentul în care cineva, într-o discuție, într-un conflict, într-o neînțelegere, totuși începe și poate mai lasă de la el sau de la ea, da? Sau reușește cumva să-și păstreze calmul sau să-și facă treaba bine acolo unde există aceste mici conflicte, da? Chiar dacă, sfatul cărților spune în felul următor, chiar dacă alții pot juca murdar, chiar dacă există o competiție poate pentru același post, dacă tu ai ceea ce ție trebuie, dacă tu te păstrezi integră, acele lucruri vor fi ale tale. Da? De multe ori sfatul cărților mai vine cu această carte să-ți aducă aminte că e posibil ca aceste conflicte, aceste stări de tensiune să nu fie din cauza nici a ta, nici a unei alte persoane implicate, mai ales dacă vorbim de relații sentimentale, ci să fie provocate de persoane din exterior. Și atunci, desigur, trebuie să vă păstrați calmul și să încercați să acționați cât mai înțelept posibil. Haideți să mergem mai departe și să vedem ce parte se deschide pentru dragii mei din Pești în săptămâna 8-14 decembrie. Ce poartă se deschide pentru voi, dragilor? Ia să vedem. Avem două porți. Una care este, desigur, intuiția. Partea intuiției, da, cel de-al treilea ochi, cel care se află în... Poate că mulți ați experimentat în această ultimă perioadă dureri chiar între sprâncene, în zona sprâncenelor. Dragilor, se pare că se deschid anumite instincte, puteți să aveți vise chiar premonitorii sau să primiți anumite semne, să percepeți lucruri care până acum poate pe care nu le-ați perceput. Da? Este un moment în care intuiția este la cote maxime, este la capacitate maximă. Și de asemenea avem și poarta miracolului, poarta minunii, care ne vorbește de minunății, de fascinație, de curiozitate, de mister, de a te minuna de ceva. E posibil să știți că sunt persoane care până la un anumit punct din viața lor nu-și dau seama, de exemplu, că au anumite haruri, au anumite donuri, cum se spune aici în spaniolă, da? Au anumite abilități pe care le pot folosi. Se spunea de mult și sunt sigur că mulți dintre voi ați auzit în tradiția asta noastră de sat, strămoșească, țărănească, care să spunea: Domne, când vrei să-ți descânte de ochi, du-te la cineva care e din gemeni, să zicem, sau să te tragă de oase, când ai câte o problemă musculară, de oase, ceva de genul ăsta. Nu e pentru că oamenii ăia, cum să spun eu, aveau o energie pe care o transmiteau prin intermediul mâinilor. Întotdeauna extremitățile, atât tălpile cât și mâinile, sunt puncte de intrare energetice. De asemenea, eu, de exemplu, am învățat să descânt de la tatăl meu, care de fiecare dată îmi spunea, zice: da, într-adevăr, culoarea roșie, dacă porți ceva roșu la tine, cumva spectrul ăsta coloristic te protejează, da? Și dintre toți 4 frați cât suntem noi, eu eram singura care atunci când încercam să fac acel descântec, de fapt este ca o poezie, dar de fapt energia pleacă din mână, da? În care tu încerci să completezi energia furată de vampirii energetici, care pot face voluntar sau involuntar. Așa că voi puteți descoperi că aveți această abilitate de a face bine, de a vă folosi lucruri speciale pe care poate le-ați avut până acum și nu v-ați dat seama de ele sau nu le-ați dezvoltat.
Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu sper că nu v-am plictisit și v-am spus lucruri interesante. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă mulțumesc tuturor pentru răbdare, pentru comentariile frumoase, pentru like-uri, pentru distribuiri, pentru faptul că v-ați abonat și îi invit pe toți ceilalți care încă nu au făcut-o. Dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și dacă mai doriți să vedeți astfel de lecturi și modul în care eu le interpretez, în modul în care eu le fac, nu ezitați, dragilor, abonați-vă, este gratuit, nu vă costă absolut nimic decât dorința. Așa că, dragii mei, o săptămână minunată, o săptămână plină de multă energie pozitivă și de multe reușite. Până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură din partea mea, tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.